Azi avem mare story time. Poftă bună celor care mănâncă. Deci, de fiecare dată când eu cu tovarășii mei ieșim afară, trebuie să dăm de câte un boschetar. Bă, și nu o zic așa că sunt eu om rău. Mă refer la tipologia de om, nu la om în sine. Doamne ferește, n-am nimic cu oamenii care n-au unde să stea, de mâncare. Poate le-a dat viața ceva mai greu decât mi-a dat mie. N-am de ce să comentez, n-am de ce să fiu rău cu ei, adică totuși sunt și ei oameni. Eu mă refer la tipologia aia de om care e un trântor, dar știe că e un trântor și tot ce face e să stea și să uite la tine cu ochii lui de milog. Ochii aia de milog care zică: ai și tu leu, tăițear, ai și tu leu să-mi iau de mâncare. De parcă nu s-au inventat joburi, de parcă nu poți să te duci să faci orice, să te duci la muncă, să muncești pentru comunitate, să faci orice, să te duci la un homeless center, să... Bă, sunt atât de multe facilități și totuși aleg să stea pe stradă și să împută, să arunce pe jos, să fie efectiv un public nuisance. Ei, și din public nuance-ul ăla vine parcă așa și un fel de aroganță că ia uite mă ce fac eu și fraierii ăștia se duc la muncă. Mie așa cel puțin mi se pare unul. Sau mă refer și la cei care nu se tratează și deși au boli, de exemplu, am chiar în zona mea un boschetar local ce are spume la gură, efectiv, spume de zici că e otrăvit, nu știu ce boală sau condiție are. De sunat ambulanța, nu o să o sun pentru că or să vină de câteva ori după care nu or să mai vină și probabil că deja cineva a făcut-o și mă sesize degeaba și 100% el o să fugă. Pe lângă asta, de fiecare dată îl văd că își schimbă locația, dar foarte puțin, încât să nu se observe. Adică, de exemplu, e în fața magazinului, acum s-a dus peste colț, acum e la intersecție, dar niciodată parcă nu iese din zona aia. Bă, și într-o zi m-am decis, hai să-i dau o apă, hai să-l ajut pe om, i-am dat și niște bani, i-am dat și o apă. A doua zi, ce făcea? I-am dat un litru de apă și i-am dat bani să-și ia 2 litri. A doua zi îl văd și fără bani și fără litru de apă. Litru de apă, recunosc, probabil că l-o fi băut. Dar sticla aia de apă pe care ar fi putut să-și o ia, sunt 100% sigur că a băut-o. Mă rog, și pe lângă ăsta, eu trebuie să trec în fiecare zi și uită cu o față de milog la mine, de parcă nu poate să se ducă frumos la un centru făcut pentru oamenii străzii sau să se ducă la o asociație, oriunde sunt atât de multe opțiuni, dar nu, el stă pe stradă, stă și așteaptă ca noi, oamenii binevoitori, să-i dăm lui bani. Și faza cea mai nașpa este că deranjează pe toată lumea de acolo din jur, pentru că fizic prezența lui, adică gândește-te așa, te plimbi noaptea și îl vezi pe ăsta cum stă și se uită la tine. Păi nu e logică, crezi că o să facă ceva sau crezi că o să se ducă la tine sau orice. Nu ți-e frică de el noaptea? Încurcă lumea și efectiv creează o stare generală foarte, foarte proastă. Și că tot vorbeam de frică. La un moment dat, ne-am dus eu cu tovarășii mei la orășelul copiilor. Și ne ducem frumos, ieșim din stația de metrou, ajungem sus și vedem pe unul cu mâna, nu vă mint, avea brațul dublat față de brațul lui stâng, brațul drept. Era dublat deoarece era infectat și tăiat până la os. Era tăiat din carne. Ăla, dacă mie îmi spuneți că nu e un drogat, nu știu ce e. În orice caz, trecem noi pe lângă omul ăsta, nu-l sesizăm prima dată. După care îl sesizăm că vedem că e un roi de muște în jurul lui și după aia începem ușor să ne dăm seama ce se întâmplă. Noi dăm să sunăm la ambulanță. Unul din prieteni sună și celălalt din ei
eram un grup mai mare, dar doi s-au ocupat în mare de treaba asta. Cealaltă se duce la domn și zice că vedeți că am sunat la ambulanță. La care domnul se ridică și începe să fugă. Noi am rămas cu toții în șoc. Băiatul care sunase a închis telefonul rapid, foarte repede a închis. După care a mai fost sunat încă o dată de 112. Asta este denotă profesionalismul lor, care, adică, cred că am stat 5 minute să ne răspundă pentru ambulanță. În 5 minute putea să moară oricine, dar lăsând asta la o parte, el fuge cât de tare îl țin picioarele în stația de metrou, după care noi ne ducem la doamna de jos, îi spunem situația, îi explicăm situația, ea spune că nu avem ce să-i facem, îl cunoaște, îl știe din priviri și spune că nu avem ce să-i facem, el așa e drogat, îl mai vede uneori că mai intră la metrou și dacă sunăm la ambulanță de obicei fuge, că și dânsa a încercat, ceea ce cel puțin pe mine m-a șocat, adică am înțeles că, bă, ai niște probleme, dar totuși nu vrei un pic de ajutor, nu vrei, apare nu. Nu toată lumea vrea să fie ajutată, înțeleg chestia asta, dar totuși, care ți-e problema? De ce vrei să fii un public nuisance? Schimbând un pic tonul la o altă povestire, că nu toate lucrurile trebuie să fie triste, am mai dat la un moment dat de un alt domn îmbrăcat mai bine decât domnul precedent, domnul boschetar cu mâna tăiată. El s-a oprit în stația de metrou și aștepta frumos să venim noi. Noi venim de la Promenada Mall. Intrăm frumos în stația de metrou și ne așteaptă acolo cineva. Era un domn îmbrăcat mai modest, cei drept, dar nu mi-aș fi dat seama că este un boschetar până am ajuns aproape și am început să-i simt aura de mirosuri imbibate în urină, în mai multe, așa. Și aud cuvintele: băieți, voi cu cine țineți la meciul din seara asta? Era un meci Îi spunem că noi ținem cu Steaua. A, voi țineți cu Steaua? Și eu țin cu Steaua. Da și mie bilet să ajung la stadion? Atât am nevoie. 5 lei pentru biletul de la metro. Ca să ajung la stadion, că am bilet. Întrebarea mea este: vorule, de ce nu ți-ai luat bilet și de metrou? Deci ți-ai făcut bugetul strict pentru meciul de fotbal? Adică 5 lei nu cred că murai dacă mai strângeai. Mă scuzi. Îi dă un tovarăș de-al meu cei 5 lei bine meritați pentru cât small talk a făcut și ne lasă în pace și legenda spune că omul ăla a fost în seara aia, a văzut meciul și a fost cel mai fericit om din lume pentru o seară, după care a ajuns ca triliardar și o să vină să ne caute și să ne dea câte 1.000.000 fiecăruia. Că tot vorbeam de fotbal, apropo, o altă minunată experiență, de altfel, a fost când eu așteptam niște tovarăși și văd în stânga mea, în față era Omega, iar în stânga era bordura pe care stăteam eu să îi aștept să vină. Unii ieșeau și alții trebuiau să vină din parc. Și văd cum se vorbește de fotbal și se avea un telefon în mână, peturi de bere, na, ce se poate, tot ce s-a putut. Și ajung tovarășii mei acolo, o luăm din loc și văd așa frumos cum se apropie de noi. Ne se pune așa în cale și aud: băi băieți, voi cu cine țineți? Cred că e a doua oară când aud chestia asta și niciodată n-a fost o chestie bună. Zicem noi: Steaua și se trezește un tovarăș. Rapid. Și îl văd pe omul ăsta, nu vă mint, cum își trece mâna la gâtul lui, ca și cum ar fi prieten de o viață. Și văd frumos cum rostește cuvintele: păi noi rapidiști. E în sângele nostru, domne. De ce zice lumea că suntem, citez, ciori? Că noi de fapt e sângele nostru să fim așa, că așa ne-am născut noi, rapidiști.
la care toată lumea, inclusiv omul ăla care era luat de gât, care aparent, ni s-a povestit după, că a fost și pupat pe obraz de acel domn foarte prietenos de altfel. Băi, deci ne-am pișat pe noi de râs. A fost o tragedie de experiență. Mie îmi pare rău din tot sufletul pentru ce a trebuit el să îndure. Așa puternic om mai rar. Și cu asta cred că o să închei clipul. Sper că v-a plăcut story time-ul despre boschetari. Se spune că atragi ce ești în viață. Și cu asta v-am lăsat. Ceau! Să-mi bag pula în măta.